Este vorba despre un accident rutier produs la deja celebra intersecție pentru astfel de evenimente, centura Ploiești-Vest, cu drumul care duce către Buda. Aici, unde lipsa unui sens giratoriu face ca astfel de accidente să se producă în mod frecvent. Sunt 5 autoturisme implicate în acest accident, dintre care unul este răsturnat, așa cum puteți vedea. Deocamdată doar o persoană este rănită din ce au spus polițiștii. Vom vedea în curând dacă este vorba și despre alții. Unele dintre cele 5 mașini sunt destul de serios avariate. Să încercăm să ne schimbăm din această poziție, să ajungem cât mai aproape de locul accidentului, însă traficul rutier este absolut infernal în acest loc. Vă reamintesc celor care sunteți alături de noi încă de la începutul acestei transmisiuni, dar vă spunem și celor care au intrat ceva mai târziu în direct. Aceasta pare să fie mașina cel mai puțin avariată. Este vorba despre un accident în care sunt 5 mașini implicate la intersecția centurii de vest a municipiului Ploiești cu drumul care duce către localitatea Buda. Polițiștii iau acum probele cu etilatestul de la toți cei implicați în accident, așa cum prevede legea, și vom vedea dacă vreunul dintre ei a consumat băuturi alcoolice. Este zero rezultatul în cazul șoferului acestui Passat. Foarte mult accident în drumul respectiv. E imposibil de ieșit în tenor. Cel mai bine ar fi să fie închis drumul. Un sens giratoriu? Vor să facă un pasaj, am înțeles. Va trebui construit un pasaj în partea cealaltă, peste DN-ul. Dar asta durează, vă dați seama, ani de zile. Nu o să fie Ne puteți spune cum s-a întâmplat, vă rugăm? Da, am spus și domnilor, așteptam în coloană ca să ieșim în DN-ul și dintr-o dată am auzit o bucuitură și mașina aceasta albă cu numere de Germania, prin aer, s-a răsturnat, s-a întors, s-a răsturnat peste mașina din față, care a împins-o în celelalte din spate. În aceasta este mașina dumneavoastră? Da, a firmei. Cel din Skoda este rănit, nu? Pare mai serios. Din Skoda, din mașina asta din Germania, da? Da. Rănitul este din această Skoda. Este o Skoda, cum spunea și cel implicat în acțiune, cu numele de Germania. Din păcate, lipsa unui sens giratoriu duce la asemenea situație aici. Implicate sunt acest Hyundai, Nubira, Volkswagenul pasat de aici, Skoda,
și încă o mașină aflată pe partea cealaltă a drumului. În total sunt 5 autoturisme avariate. Vă spunem, șoferul din Skoda este cel rănit, a fost scos pe geam de cei prezenți aici și preluat imediat de ambulanță. Din spusele martorilor și din spusele celorlalți șoferi implicați în acest accident, șoferul acestei Skoda a încercat să iasă în centură, fiind lovit de Volkswagenul Passat Break, s-a răsturnat în aer, s-a rotit în aer practic, căzând peste cele două mașini aflate aici, nubira fiind ceva mai serios avariată, și ulterior aceasta fiind împinsă către Volkswagenul Passat de acolo. Mai târziu, de acum două săptămâni, realizam aici un material pentru observatorul ph.ro, punând încă o dată accent pe gradul de periculozitate al acestei intersecții, pe un drum pe care se circulă cu cel puțin 100 de kilometri la oră. Este vorba de DN1, centura de est a Ploieștiului, intersecția cu drumul care duce dinspre Ploiești spre localitatea Buda. Cei care ies din aceste drumuri secundare, cum este camionul verde, trebuie să se asigure temeinic și să aștepte eventual să nu treacă nimeni, dacă reușesc să aibă răbdare, nu așa cum s-a întâmplat în acest caz, pentru că altfel riscă să fie loviți imediat și să producă un accident grav. Așa cum, încă o dată vă spun, frecvent se întâmplă aici. Soluția ar fi fie un pasaj, fie un sens giratoriu și numărul accidentelor s-ar reduce sensibil. Deocamdată autoritățile, deși problema este una veche, autoritățile nu dau niciun semn că ar avea de gând să facă ceva cu această intersecție extrem de periculoasă. Vom încheia în scurt timp această transmisiune. Detaliile le aveți deja pe observatorul ph.ro. Vom veni în foarte scurt timp și cu alte amănunte legate de starea celor implicați în acest accident rutier petrecut la intersecția centurii de vest a Ploieștiului cu drumul către Buda.